Salutare tuturor, eu sunt Bogdan și astăzi este un mic info video, adică de acum o promovare costă 2 abonați. Dar mai fac promovări gratis, fiindcă toată lumea vrea promovări și de acum toate o să fie 2 abonați. Deci, ce să fac? Dacă n-ați înțeles, o promovare înseamnă 2 abonați. Nu sunt eu cu promovări speciale și slabe. Nu, o promovare normală și nu fac cumva numai normale. Una normală costă 2 abonați. Ok? Sper că ați înțeles și ne vedem data viitoare. Pa, pa!